Timișoarei atunci. Vedem atacul lui Luchin, centrare spre Zădrean, urmărește Zicu acest balon. Centrarea lui Bourceanu, respinge același Viera. Balon trimis de Burcă. În careul Pandurilor este însă clasament al serii invincibile în Liga 1 Bergambir. Să vedem acum acest șut prins de Pantili. Danistor, Lemnaru, o pasă în partea stângă la Stromaer, nu poate să treacă de brazilianul Elder. Un duel foarte interesant între Elder și Iaca Stromaer. Probleme pentru Scutaru, care acuză o accidentare. Este nevoie și de intervenția echipei medicale a bănățenilor. Vedem aici momentul în care pe prima poziție. Atacă Timișoara, centrare spre Mariera, este gol pentru Timișoara! Gol! Lucas Mariera! Îl învinge pe Mingote cu o lovitură de cap de la 8 metri, se înalță nestingherit din careul Pandurilor și deschide scorul. Timișoara Pandurii 1-0. Atacantul lui Poli, lovitură liberă pentru Gazde, execută Bourceanu, deviere a lui Mariera, de această dată Mingote prinde. Nu este offside la Ianis Zicu. Centrarea lui Pleașca, acum un șut periculos, gol! Pandurii! Execuție formidabilă a lui Vranie și Vranie. Un șut de la 16 metri, fără speranțe pentru Costel Pantilimon. Este al treilea gol în Liga 1 Bergambir, marcat de Vranie, cel care a marcat și în etapa trecută contra Victoriei Brănești, care să ne edifice, însă nu pare offside. Vedem atacul Timișoarei, o centrare în fața porții, iese însă Mingote și agață această minge. Însă faza nu s-a încheiat, urmează o nouă centrare în careu, din nou pericol la poarta lui Mingote, se dă însă fault în atac. În timp ce la Panduri, Petre Grigoraș nu a făcut nicio modificare față de prima repriză. Nu este offside aici, să vedem atacul Pandurilor, gol! Pandurii, gol, Valentin Lemnaru! Al treilea în tricoul celor de la Panduri. Este însă un offside inexplicabil. Vedem cum asistentul lasă fanionul jos, continuă acțiunea Lemnaru, offside-ul însă este unul uriaș. Lemnaru marchează pentru 2-1. Două decizii. Centrarea acesteia în care o lovitură de cap pe lângă urmărirea mingii. 2-1 pentru Pandurii. Timișoara însă încearcă egalarea, un șut formidabil care trece. Degajare spre Roci, a depășit sud-americanul. Pandurii fac legea pe teren în acest moment. Vranie și în partea dreaptă era liber Mariera, balon pentru Ianis Zicu. Ia din prima pentru cel care execută această lovitură de colț. Centrare pentru lovitura de cap a lui Zădrean. Bourceanu, balon borsat de Mingote. Recuperează Elder.
Tot brazilianul aruncă această minge spre Maghera. Dorin Goga pasă pentru Zicu. Este offside la capitanul Timișoarei. Șut de la distanță prins de Costel Pantilimon. 2009. A avut chiar 2 goluri atunci. Să vedem această centrare pentru Lemnaru la prima bară după meciurile din Banat și din Ghencea. Borceanu, centrare pentru lovitura de cap a lui Richeț peste poartă țării sale împotriva Greciei. Richeț pentru Zădrean, minge ajunge la Richeț, este offside, ba da. Vedem încă o dată faza la care s-a semnalizat offside la Saint Richeț. Aici Timișoarei în careul pandurilor, centrează Borceanu, resping însă timișorenii și apoi vine șutul lui Elder, puțin peste poartă. Bergambir se încălzește undeva în spatele la o altă fază fixă, să-l vedem în careul pandurilor și pe Pantilimon. Acum resping din nou pandurii, se precipită totuși gorjenii care resping greșit, șutează Zicu, gol! Timișoara, gol! Iani Zicu! Al 16-lea gol în acest sezon pentru capitanul Timișoarei și o nouă dedicație pentru mama sa. Minutul 90, Timișoara salvată din nou de Iani Zicu. Continuă seria invincibilă a bănățenilor. Minutul 90 și din nou Petre Grigoraș suferă în prelungirile meciului din Banat, la fel ca și în sezonul trecut când o antrena pe Poliaș. Atunci Grigoraș a pierdut ultimele 50 de secunde ale meciului de la Timișoara. Atacă Poli, un șut de la distanță, mult peste poartă. De un prim egal și se termină meciul în acest moment. Timișoara, Pandurii se încheie 2-2.